Top 5 filme cu cele mai mari încasări la box office din toate timpurile. Pe locul 5, cu peste 2 miliarde 71 de milioane de dolari, găsim Star Wars Episode 7 The Force Awakens, regizat de J.J. Abrams în 2015, la 10 ani după ultimul Star Wars făcut de George Lucas. Pe 4 avem un veteran tocmai din 1997, Titanic. A încasat suma frumoasă de 2 miliarde 264 de milioane de dolari. Acum înțelegeți de unde a avut James Cameron bani să facă Avatar? Vorbind de Avatar, pe locul 3 avem The Way of the Water. Cu încasări de peste 2 miliarde 320 de milioane de dolari, continuarea din 2022 s-a lansat la 13 ani după prima parte. Pe locul 2, cu peste 2 miliarde 799 de milioane de dolari, găsim Avengers Endgame. Pe locul 1, direct din 2009, avem primul Avatar. Cu peste 2 miliarde 923 de milioane, James Cameron dovedește că este cel mai rentabil regizor din toate timpurile, având numai puțin de 3 filme în acest top.